Bine ai venit! Dacă vrei mai multe dialoguri ușoare ca acesta, te rugăm să apreciezi videoclipul și să te abonezi la canal. Mulțumesc! Bună! Scuzați-mă, mă puteți ajuta? Caut cărțile Harry Potter. Vreau întreaga saga, toate volumele. Salut, desigur că te pot ajuta. Avem Harry Potter în mai multe ediții. Vino cu mine, îți voi arăta secțiunea. Minunat, mulțumesc! Prefer cărți simple de buzunar. Vreau ceva ușor de purtat. Nici o problemă. Iată secțiunea de fantezie. Harry Potter se află chiar pe acest raft. O, da, îi văd acum. Există multe versiuni. Care este setul complet? Aceasta aici este saga completă. Toate cele 7 cărți, aceeași dimensiune, același design. Este cel mai popular set al nostru. Arată bine. Pot să iau o carte și să mă uit în ea? Vreau să verific textul. Da, desigur. Poți să deschizi cărțile și să citești o pagină. Spune-mi dacă dimensiunea textului este potrivită pentru tine. Tipărirea este perfectă. Nici prea mare, nici prea mică. Îmi place și calitatea hârtiei. Bună! Avem și o ediție specială cu ilustrații, dacă vrei ceva mai vizual. Bine, avem și o ediție specială cu ilustrații, dacă dorești ceva mai vizual. O, interesant. Dar cred că prefer versiunea clasică. Este mai ușor și mai ușor de citit. Înțeleg. Setul clasic este de asemenea mai ieftin. Este o alegere bună pentru a citi întreaga poveste. Da, vreau să citesc din nou totul. Am citit cărțile acum mulți ani. Acum vreau colecția completă acasă. Este drăguț? Mulți oameni le citesc din nou ca adulți. Vrei setul complet într-o cutie sau fără cutie? Cutia arată bine. Menține cărțile împreună. Voi lua setul în cutie. Perfect. Voi pune cutia pe teșghea. Vrei o pungă de cadou sau doar o pungă normală? Doar o geantă normală, vă rog. Voi păstra cutia pentru mine. Nu e nevoie de un cadou. Bine. Iată prețul total. Poți plăti cu cardul sau cash. Voi plăti cu cardul. Mulțumesc pentru ajutor. Ai fost foarte amabil. O zi frumoasă.